Bună seara, stimați telespectatori! A început nebunia, circul electoral, răul necesar, cum vrem noi să-i spunem. A început 2024, care va fi un an crucial nu doar pentru România, ci și pentru mai bine de jumătate din planetă. Sunt alegeri peste tot, se va schimba înclinația politică a planetei, se va schimba destinația politică a României, vom intra în alt context geopolitic mondial sau european sau ne vom continua acest parcurs. Sunt Mihai Bălan și vă spun bine ați venit la emisiunea Politica Batovina, realizată de către ASTV împreună cu Bârgău.ro și Năsăudeanu.ro, ziare online din județul Bistrița-Năsău. După cum v-am spus și în emisiunea precedentă, toate opiniile și răspunderea aparține moderatorului și participanților la emisiune. O să vă obișnuim începând cu data de astăzi de noul format al emisiunii, care este unul cât se poate de dinamic și vom avea 3 rubrici. Prima rubrică, și o să rog pe colegul meu să pregătească genericul, știrile săptămânii, adică ce s-a întâmplat în săptămânile în care nu ne-am văzut. Aflăm de pe Bistrițeanu că, în sfârșit, după 15 ani de la reconstrucția drumului național 17, segmentul Bistrița-Piatra Fântânele, adică granița cu județul Suceava, intră în reparații generale și consolidări. Aceasta este declarația șefului secției de drumuri naționale Bistrița, Alexandru Slavita, pentru că, dacă aveți curiozitatea să faceți o excursie până la Castelul Dracula, sunt probleme majore acolo. Adică, dincolo de faptul că se anunță fastuos consolidări și investiții în acel drum, situația este aproape tragică în sensul în care pe segmentul respectiv de drum, mai ales în zona de munte, oricând poate muri cineva. De ce? Pentru că în momentul în care s-a făcut construcția acelui drum, s-au preferat niște soluții mai profitabile, probabil că deja acele lucruri s-au prescris. În zonele unde trebuia viaduct sau mini-viaduct, s-a preferat umplerea versanților de coastă cu material de construcții care între timp a luat-o la vale. De altfel, luatul la vale este deja un status quo în județul nostru. Mai multe drumuri, în afară de drumul acesta național, construite recent, o iau la vale și ni s-a dat explicația că așa este la noi în județ, o iau dealurile la vale, de aceea trebuie să facem reparații. Dacă aveți curiozitatea și drum să mergeți mai departe către Vatra Dornei, veți vedea cum s-a făcut o reabilitare chiar în cursul anului acesta, în direcția Vatra Dornei. Efectiv, s-a turnat un strat nou și drumul arată, cum se spune, ca în palmă. Sunt foarte multe. O să am chiar inițiativa de a invita pe domnul Slavita la o emisiune, pentru că sunt foarte multe probleme. Drumul spre Bârgău este o junglă. Acolo sunt niște nelămuriri care nu au fost elucidate nici măcar la solicitările noastre. Sunt semafoare în care s-au băgat sute de mii de euro și care nu funcționează și secția de drumuri naționale ne-a dat răspuns că nu știu de ce nu funcționează. Deci instituțiile statului din România răspund că nu știu de ce nu funcționează. Este aglomerația din zona Târgului de la Livezele care nu se rezolvă, se pare că nu se vrea, deși există un precedent în Prundul Bârgăului, fiind mutat piața de la Prundul Bârgăului din motive similare de aglomerarea drumului național. Și vom vedea ce aduce acest an din punct de vedere promisiune de reabilitare a acestui drum șosea europeană. A doua știre a săptămânii, într-o emisiune de la Radio Someș, managerul Spitalului Județean Bistrița, domnul Gabriel Lazani, și-a anunțat, așa cu jumătate de gură, dar și-a anunțat viitoarea candidatură la Primăria Bistrița. Și vom avea de discutat pe această temă și în cursul emisiunii cu invitatul nostru, dar deja se prefigurează un duel între Ioan Turc și Gabriel Lazani, cu posibili outsider care să încline într-o parte sau alta balanță, sau de ce nu, să asistăm din nou la
Un episod de genul când doi se ceartă, al treilea câștigă. O știre proaspătă de astăzi ne spune că după 10 ani de apartenență la PNL, domnul avocat Gaftone își găsește locul în PSD. Nu comentăm foarte mult, doar vă prezentăm știrea ca atare. A fost confirmată de președintele filialei municipale a PSD și este realitate. Și ultima știre a săptămânii, în premieră tot de astăzi, este un partid parlamentar, Reper, desfășoară o inițiativă publică de selecție și recrutare a viitorilor delegați în secțiile de vot, pentru că se pare că se vor câștiga foarte, foarte mulți bani legal, bani dați de către statul român pe activitatea din secțiile de vot. Urmează 4 sau 5 duminici în care vom merge la vot, respectiv acei delegați și personalul acreditat din secțiile de votare vor supraveghea procesul electoral și vor câștiga sume care se întind la 4 cifre din tot ceea ce înseamnă supravegherea secțiilor de vot. Și cu aceasta am încheiat această primă parte a emisiunii. Îl rog pe colegul meu să dea drumul la genericul cu invitatul emisiunii. Invitatul emisiunii din această seară și primul invitat al emisiunii, cu excepția colegului jurnalist Sorin Istrate, care a fost partenerul meu de discuție în emisiunea pilot, să spunem așa, din luna decembrie, este senatorul Ovidiu Florean, afiliat în prezent grupului parlamentar AUR. Domnule senator, bine ați venit în emisiune. Bună seara, bine v-am găsit. Îi salut cu respect pe toți cei care ne urmăresc. La mulți ani, stimați telespectatori, să vă dea Dumnezeu un an cât mai bun. Domnule senator, formatul acesta dinamic al emisiunii presupune nu doar pentru dumneavoastră, cât pentru toți invitații, mai ales cei cu funcție politică sau, mă rog, tot ce înseamnă politic, o întrebare frontală de deschidere, tocmai pentru a ține în priză telespectatorii și a-i ține în fața televizoarelor. Vom trece prin toate aspectele, dar întrebarea de deschidere pentru dumneavoastră, domnule senator, sunteți cunoscut ca un oponent politic feroce, cu ghilimele de rigoare, al actualului președinte al Consiliului Județean, domnul Radu Moldovan. Vă doriți și vă asumați o candidatură la Consiliul Județean, la președinție? Din păcate, nu pot să vă răspund la întrebarea asta. Mi-aș dori o candidatură la președinție, dar e prematur să vorbim despre candidaturi. Partidul AUR o să-și lanseze candidații la Consiliul Județean, Primăria Municipiului Bistrița, Senat și Camera Deputaților după sărbătorile de Paște. Până atunci există o listă cu oameni care se înscriu, există o listă cu oameni care sunt sondați, există o listă cu doritori. Vom vedea cine va reuși să candideze pentru aceste demnități publice. Să înțeleg de dumneavoastră că va fi o lansare unică. În lansarea respectivă vor fi prezentate public toate numele care vor candida de la locale până la parlamentare? Este posibil să fie și unică, este posibil să fie și în două etape, prima pentru locale și a doua pentru parlamentare, pentru că între locale și parlamentare există o distanță de 2 luni de zile. Da, de fapt, la ora actuală, în momentul în care vorbim, noi încă nu știm exact formatul alegerilor parlamentare, respectiv prezidențiale din toamnă, încă este o discuție în coaliția de guvernare. Ca să povestim telespectatorilor, pe scurt, e o negociere la cuțite între PNL și PSD, pentru că PNL și-ar dori comasarea primului tur al prezidențialilor cu alegerile locale, în timp ce al doilea tur să se desfășoare în octombrie, în timp ce PSD vrea să meargă în continuare pe varianta clasică. Conform presei centrale de astăzi, singura modalitate prin care cei de la PSD ar fi de acord să meargă pe varianta PNL, adică să comaseze localele cu primul tur al prezidențialor, ar fi doar dacă PNL ar susține un candidat al PSD la prezidențiale, ceea ce este foarte puțin probabil. Domnule senator, ne dorim să realizăm o emisiune fără prea multe lozini și clișee politice. Vrem ca telespectatorii să îi cunoască pe invitați ca oameni politici, dar ca oameni dintre ei. Și vă rugăm să ne povestiți
ca să înțeleagă toată lumea, episoadele ieșirea din PNL și scurtă oprire în Forța Dreptei. Ieșirea din PNL s-a datorat faptului că partidul s-a aliat cu PSD-ul. Eu sunt un tip de formațiune dreapta, din punct de vedere ideologic, și în momentul în care PNL-ul a luat-o la stânga și a devenit o anexă a Partidului Social Democrat, chiar dacă am pierdut foarte mult din punct de vedere personal, am preferat să rămân de dreapta, să rămân alături de electoratul care m-a trimis în Parlament. Pe mine m-a votat mai mult electoratul anti-PSD după sloganul pe care l-am avut în campanie: votați PNL ca să scăpați de PSD. Ar fi fost culmea, după ce am promis electoratului că încerc să-i scap de PSD, să mă vadă cu PSD-ul la masă. Ăsta a fost momentul în care am decis să demisionez din PNL. Ulterior, Ludovic Orban m-a rugat să-l sprijin să înființeze Forța Dreptei. Am fost unul dintre cei 16 membri fondatori. Eram 3 senatori și 13 deputați. L-am ajutat în prima fază cu acest lucru. Nu am activat în Forța Dreptei, nu am semnat adeziune la Forța Dreptei. I-am spus domnului Orban că nu cred în acel proiect, după 3 luni de zile de când a apăruse partidul pe eșichierul politic, pentru că era un proiect destinat liberalilor veritabili, și în România sunt foarte puțini, și acei puțini care preferă să nu facă politică. S-a văzut că am avut dreptate, că după 2 ani de zile Forța Dreptei a rămas totuși abia pe 1% în sondaje, și alianța care au făcut-o acum cu PMP-ul și cu USR-ul cred că nu va avea deloc succes, pentru că s-a dovedit că în România alianțele nu funcționează, și dacă alianțele de 2 partide nu funcționează, cele de 3 partide nu funcționează nici atât. Ei se așteaptă, mă scuzați că vă întrerup, ei se așteaptă ca aritmetica să funcționeze pe principiu 11-12, cât este estimat USR-ul în sondaje, plus 4-5 PMP-ul, plus 1-2 Forța Dreptei, să dea undeva către 20%. Spuneți că nu va fi așa? PMP-ul are acum 2%. Aritmetica nu funcționează în politică și o să explic de ce. USR-ul are 11%, PMP-ul 2%, Forța Dreptei 1%. Deci 11 cu 2 și cu 1 sunt practic undeva la 14%. Și în momentul în care se adună, datorită nemulțumiților, se ajunge la mai puțin decât suma inițială. Pentru că, să dăm un exemplu, în comuna X sunt 3 candidați care vor să candideze de primar. 3 doritori. Unul de la USR, unul de la PMP și unul de la Forța Dreptei. Doar unul va reuși să candideze. Ceilalți 2 ce o să facă? Sau o să plece să încerce să-și găsească altă variantă politică, sau o să-i tragă frâna de mână, sau o să îl împiedice pe celălalt pe care sunt invidios să nu aibă succes. Și atunci, în momentul în care o parte dintre ei o să părăsească sau nu o să fie motivați să tragă tare în campania electorală, procentele se pierd și nu se mai adună, nu mai de 14%, dă doar vreo 11-12%. Bine, momentan alianța Dreapta Unită, am înțeles că așa o denumesc oficial, funcționează sau este promisă momentan pentru alegerile europarlamentare. Există și varianta ca în urma, să spunem, unui rezultat defavorabil sau a unor diferențe de opinii după alegerile europarlamentare să asistăm la o revenire la matca a partidelor, pentru că PMP are, spre deosebire de USR, un contingent mai puternic de aleși locali și atunci, practic, nu se vor putea înțelege foarte ușor pe negocieri conform procentelor, să spunem, care le are fiecare partid și probabil pe bună dreptate PMP va avea anumite pretenții în sus față de USR la alegerile locale. Este corect ce spuneți dumneavoastră. Am asistat la o discuție între domnul președinte Drulă și domnul președinte Tomac de la PMP, acum 2 luni și ceva, și la un moment dat îi spune domnul Tomac: te rog frumos, ajută-mă să facem o conferință de presă, să anunțăm o alianță, pentru că îmi pleacă organizații întregi la aur.
Deci PMP-ul s-a rupt rău de tot după ce... El a fost partidul creat de Băsescu. După ce președintele Băsescu a fost dovedit informator pe vremuri, PMP-ul a căzut efectiv. Tot electoratul de 5, 6, 7% care îl mai avea președintele Traian Băsescu a cam dispărut. S-a împărțit în alte părți. Bun, explicația dumneavoastră este destul de logică din punct de vedere a motivelor care au dus PMP-ul la acest salt, să spunem chiar și ideologic, către profilul progresist al celor de la USR. E destul de logic, nu au acces în Parlament. Dumneavoastră spuneți că au avut și intenția să oprească o hemoragie a oamenilor și a organizațiilor către AUR. Și cumva este un plus pentru PMP în toată această combinație politică. Dar până la urmă, dacă stăm și facem așa o șuietă politică, care ar fi motivele USR să ia în barcă un partid care este și mai mic, nu face pragul parlamentar și teoretic are și o ideologie cumva diferită față de profilul progresist al USR? Încearcă să nu piardă nimic din firimiturile astea de dreapta care au mai rămas. Ăsta e scopul, asta e intenția președintelui Drulă. Foarte mulți parlamentari de la USR nu sunt de acord cu această chestiune. Pe principiul, dacă noi intrăm în Parlament, de ce să dăm locurile eligibile celor care au 1% sau 2% în sondaje? Da, aceeași discuție va fi și la noi în județ, adică același lucru se va întâmpla și aici. La noi în județ USR-ul practic nu există. La Consiliul Județean... Ionut Simionca va avea pretenții la locuri eligibile, da. Asta este clar. Practic, în Consiliul Județean nu au niciun consilier. Sunt 15 de la PSD, 12 de la PNL și 4 de la PMP. La primărie au un viceprimar, în rest nici acolo nu există. Și viceprimarul respectiv este post primit în urma alianței pentru care a candidat domnul primar turc, atunci PNL-USR+, când era domnul Laurent Sas implicat ca să devină viitorul administrator public al municipiului. Ulterior a ajuns deputat. Deci USR-ul nu are nicio șansă în județ, nu au oameni, nu au aleși local, nu au nimic. PMP-ul s-a lipit de PSD și la Consiliul Județean pentru poziția de vicepreședinte. Și acum sare în barca USR. Și acum sare în barca USR. Va fi o alianță fără succes. Cred că nici slogan, și un slogan o să fie greu să-și aleagă, și lor și Partidului Național Liberal, pentru că e un haos total în alianțele astea, să știți. Bun, hai să mergem înapoi la oile noastre, cum se spune, să vorbim pe tema emisiunii, planul de aur pentru județul Bistrița-Năsăud, și următoarea întrebare este: ce vă apropie și ce vă desparte, ca fost liberal sau încă liberal în cuget și simțiri, de ideologia și acțiunile AUR? AUR este un partid de dreapta. Din punct de vedere ideologic, eu am rămas consecvent. Deci, când PNL-ul a luat-o la stânga și a devenit anexa PSD-ului, eu am rămas pe șichierul politic de dreapta. AUR e un partid de dreapta, pentru cei care nu știu, și pilonii pe care se bazează toată structura partidului AUR, familie, națiune, credință și libertate, chiar sunt piloni care reprezintă ceva pentru mine din toate punctele de vedere. Pare o poziție, să zicem așa, de poziționare pe axa politică stânga-dreapta mai apropiată de sistemul american, de republican, de tot ceea ce înseamnă curentul trumpist din America. Iar stilul meu personal de a face politică se potrivește mai mult incisivității colegilor din AUR decât foștilor mei colegi din PNL. Bun. Direct vă întreb, ați negociat cu George Simion o poziție eligibilă la viitoarele alegeri parlamentare ca monedă de schimb pentru adeziunea noastră la AUR? Nu am negociat absolut nimic. Mi-am exprimat intenția de a veni alături de echipa AUR Bistrița-Năsăud, de a ajuta să ridicăm filiala asta,
și eventual o posibilă candidatură la Consiliul Județean. Dar nu a fost o negociere așa cum ar trebui să se desfășoare negocierile. Colegul de la Alba Iulia, de exemplu, care a venit în aur, senatorul Mătieș, a intrat direct în poziție de lider județean aur Alba Iulia. Eu nu am negociat absolut nicio funcție politică în partid și nici o viitoare candidatură. Mi-am exprimat doar intenția de a-mi asuma o candidatură la Consiliul Județean. Dar v-am spus, încă nu s-a stabilit dacă eu voi fi cel care va candida sau nu la această poziție. Da, dar putem să prezentăm ca o știre că senatorul Ovidiu Florean, în cazul în care va fi desemnat de către AUR, îl va contracandida pe Radu Moldovan la Consiliul Județean Bistrița-Năsăud. Cum ați fost primit în AUR Bistrița-Năsăud și cum vă înțelegeți cu domnul Hârjoabă și cu domnul Ștefoi? Domnul Ștefoi nu face parte din AUR. A făcut parte mai de mult, dar în perioada în care a fost dânsul în AUR, eu nu am fost. N-am avut nicio tangență cu el în AUR. Cu președintele coordonator Hârjoabă mă înțeleg foarte bine. Avem proiecte comune, discutăm foarte mult, ne consultăm. Îl sprijin, i-am spus din start, vreau să ajut filiala să o ridicăm cât mai sus posibil. Am o expertiză de 3 ani și ceva cât am fost secretar general la PNL, în care am organizat aproape toate alegerile posibile și pe care le-am și câștigat cu succes împotriva PSD-ului. Și dacă tot se apropie europarlamentarele, trebuie să spun că acum 5 ani, când eram secretar general în PNL, am obținut 38,28% la europarlamentare. Cel mai bun rezultat din istoria Partidului Național din județul nostru. Și asta și datorită experienței mele, a muncii pe care am depus-o și a stilului meu de a face politică anti-PSD. Știu cum se bate PSD-ul și, din păcate, pentru foștii mei colegi liberali, o să trebuiască să-i bat și pe ei. Le știu toate punctele vulnerabile și asta e un dezavantaj pentru ei și un avantaj pe care o să-l folosesc pentru Partidul AUR. Senator, cum stați cu organizațiile locale și care sunt până la urmă funcțiile numite sau alese ale șefilor, să zicem așa, din AUR Bistrița-Năsăud? Care e structura? Care e socoteala? Există președinte coordonator, prim vicepreședinte. Președintele coordonator este numit de către conducerea centrală? Da, este numit de către deci conducerea încă nu centrală. este ales. Nu s-au făcut încă alegeri. Alegerile vor avea loc probabil după alegerile europarlamentare din 9 iunie. Perioada până atunci va fi o perioadă în care ne consolidăm cât mai bine în teritoriu. Pentru că sunt oameni noi, sunt oameni care acum învață să facă politică. Practic sunteți primul partid care nu și-a stabilit ca o prioritate crearea structurilor alese județene. E un partid nou și în partidul ăsta nou încă se cântăresc foarte bine opțiunile, încă sunt evaluați foarte bine membrii de partid, iar după ce se va termina acest proces, se vor face alegeri și structurile se vor alege conform statutului. În primă fază, până se limpezesc apele, așa e de fiecare dată pentru un partid care începe acum, nici Forța Dreptei, deși funcționează de 2 ani, încă nu și-a făcut alegeri. Și acolo totul este pe interimat. Organizații locale aveți? Avem în aproape toate comunele din județ organizații locale. Funcționează fără șefi aleși? Da. Strict ca și organizație? Strict pe poziții interimare. Sunt oameni buni, oameni de bună credință, care vor aduce foarte multe voturi în toate alegerile care vor avea anul acesta. Bun, vorbim de alegeri și vă rog să ne spuneți care sunt obiectivele electorale, scor, procentaj, ale AUR Bistrița-Năsăud pentru fiecare din alegerile următoare. După cum arată sondajele pe care le-am văzut, avem... Hai să luăm pe rând. Cât vreți să scoateți la europarlamentare? Peste 30. Peste 30. Peste 30%. Locale, agregat sau defalcat, cum doriți dumneavoastră? Ce vă propuneți la locale? Locale, scorul va fi un pic mai mic, pentru că primarii în funcție vor obține rezultate bune, dar eu cred că va fi undeva la 22-25. Vă propuneți primari?
Da, avem câteva variante de persoane care pot să câștige primăria, inclusiv primăria municipiului Bistrița. Că ați spus în preambul despre cei doi candidați. Da, e una din următoarele întrebări. Cei doi candidați vor fi candidați de către o persoană foarte, foarte bine pregătită din Aur, care are șanse să câștige primăria Bistrița. Da, o să vă întreb imediat despre acea persoană, cu nume și prenume. Câți primari vreți să scoateți? 1, 2, 3, 5? Cred că în primă fază putem să scoatem 5-7 primari. Optimist așteptări. Din 62... La parlamentare ce vă propuneți? La parlamentare un scor de peste 35. Și asta ar însemna undeva la... Asta ar însemna chiar locul. 2 deputați și Doi deputați și un senator. Da. Deci ăsta este obiectivul Aur Bistrița Năsăud pentru alegerile parlamentare. Bun. Sunteți dispus să faceți, știți că se practică deja, sunt la modă, s-au întâmplat și acum 4 ani, sunteți dispus să faceți alianțe în vederea alegerilor locale din septembrie? Nu vor fi niciun fel de alianțe făcute de Aur în septembrie. Pentru că acum 4 ani, inclusiv PSD, cu atunci ALDE și Pro-România, respectiv PNL, și cu UDMR, USR și UDMR, au făcut un fel de struț-o-cămilă. Bine, la partea de alianță PNL-USR s-a lăsat destul de rău, cu urmări destul de tragice, pentru că n-a mai știut nimeni cine cum candidează la Consiliul Județean și la președinția Consiliului Județean. Dar deja a devenit o modă să avem alianța pentru Bistrița, respectiv alianța USR-PNL plus, cum era atunci. Și în sensul acesta vă întreb dacă, în funcție de specificul UAT-urilor și de strategia fiecărui partid, o să vă aliați, nu știu, în Rebrișoara sau în Ciceu pentru ca să înfrângeți un primar în funcție. Există posibilitatea unor discuții punctuale? Nu există această posibilitate. Eventualele alianțe în funcție de numărul de consilieri pentru majoritatea din Consiliul Local se vor face după. Post-electoral. După alegeri, da. Am înțeles. Senator, aveți concurență, pentru că deja partidul anti-sistem, pentru că primul anti-sistem, așa văzut la televizor, a fost USR-ul în mandatul parlamentar precedent, acum anti-sistem, deci al doilea partid, poate chiar mai vocal, este Aur, dar deja aveți concurență. Și întrebarea mea este, cum vedeți relația cu partidul doamnei Șoșoacă și dacă sunteți de acord că acesta este principalul pericol pentru Aur, după cum relevă sondajele și cercetările sociologice? Adică vă fură electoratul. Principalul pericol pentru Aur este PSD-ul. PNL-ul deja e un partid care în unele sondaje e dat la jumătate din cât are Aur, iar partidul SOS de care vorbeați nu va conta absolut deloc în niciun fel de alegeri. Este dat deja la peste 5%. Sondajele în care este dat partidul SOS sunt diversiuni ale celor care le-au comandat, în speță diversiuni PSD-iste și peneliste. Știu informația asta de la București. Doamna senator Șoșoacă, vecina mea la 2 scaune în stânga, din Senat, are o cotă foarte mare de încredere, de notorietate, dar cota de încredere este aproape zero. Deci, toată lumea o știe, dar de votat nu votează nimeni. Și e un partid pe persoană fizică care nu o să aibă sorți de izbândă, 1% maxim. În același sens putem să spunem că și George Simion a fost o locomotivă prin comportamentul său, mai ales în social media, pentru Partidul Aur, cel puțin până la un anumit moment. Dar dumneavoastră ne spuneți că, spre deosebire de SOS, Aur acum ar putea trăi, așa, vorbind între noi și fără George Simion, ar merge înainte. Ca structură, ca idee, ca ideologie. Este locomotiva partidului, dar structura deja este foarte complexă. Sunt mulți lideri foarte bine cotați în sondaje. Claudiu Târziu, Titu Spăunescu, avem 15 senatori, deci are un potențial mult mai mare decât Aur, care are un singur senator pe doamna Șoșoacă, care face
scandal toată ziua SOS, și da. gălăgie în... Și ca să încheiem periplul nostru electoral, sau mă rog, să încheiem anticiparea tuturor evenimentelor care o să ne pigmenteze anul 2024, hai să stăm câteva minute pe Primăria Bistrița. Și întrebarea mea este, va fi George Dumitrescu candidat AUR la Primăria Bistrița? Este unul dintre numele care se vehiculează acum. Există probabilitatea să fie el, dar în același timp există probabilitatea să fie și altcineva. Am înțeles. Spuneți-mi ce vă propuneți pentru Primăria Bistrița la alegerile locale. Adică bănuiesc că vreți funcția de primar și câți consilieri locali. Păi, dacă câștigăm Primăria Bistrița, vom avea în jur de 8-9 consilieri locali. Credeți că un candidat AUR, indiferent că va fi George Dumitrescu sau altcineva, are șanse reale să învingă și pe Ioan Turc și pe, probabil, Gabriel Lazani, candidatul PSD? Există multe personalități, există multe persoane care nu sunt sondate acum și care nu fac politică acum, care și-ar asuma o candidatură la Primăria Municipiului Bistrița din partea AUR. Și eu cred că partidul nostru va găsi varianta cea mai bună. Dacă ea va fi George Dumitrescu, atunci toți vom face bloc în spatele lui și îl vom sprijini. Dacă va fi altcineva, la fel. Dar în orice caz, oricine va fi, șansele să câștige Primăria Bistrița sunt poate chiar mai mari decât să câștigăm Consiliul Județean. Să vă lansez o provocare destul de interesantă, în sensul în care dumneavoastră ați fost foarte apropiat de actualul primar Ioan Turc și v-aș ruga, dacă puteți, să călcați așa puțin pe prietenie și să ne spuneți, din perspectiva celui care acum este în AUR și este oponent al PNL, ce nu face bine actualul primar Ioan Turc? Mi-e greu să-l critic pe domnul Turc. Ce nu face bine, nu știu ce să zic. Șantierele cred că au fost un pic dezorganizate. Era prea mult haos în oraș, la un moment dat nu mai înțelegea nimeni nimic. Rămâne să vedem calitatea lucrărilor când vor fi terminate și rămâne să vedem raportul preț-calitate cât e de corect în comparație cu lucrări similare care s-au făcut în alte municipii, reședință de județ din țară. Și atunci vom putea să evaluăm și să facem o comparație rațională și cât mai pragmatică. Credeți că varianta Gabriel Lazani este cea corectă pentru PSD sau sunteți de părere că principalul partid din România, totuși Partidul Social Democrat, care deține și puterea, să spunem așa, la nivel de județ, la noi în Bistrița Năsăud, ar putea să vină sau ar trebui să vină cu o variantă mai bună? Îl vedeți capabil pe Gabriel Lazani să transpună la Primăria Bistrița ceea ce face, spun unii sau majoritatea, bine la Spitalul Județean, sau e altă mâncare de pește? E diferență de la cer la pământ. La Spitalul Județean lucrurile sunt mult mai simple, la primărie lucrurile sunt mult mai complexe. Eu cred că dacă va candida, domnul Lazani va ieși pe locul 3. Acum nu știu sigur dacă va ieși AUR pe locul 1 sau domnul Turc. Dar în orice caz știu sigur că domnul Lazani în formula asta va ieși pe locul 3. Țin să vă felicit pentru eleganță, pentru că, deși sunteți acum adversar politic al domnului Turc, ați recunoscut cu fair play prima șansă a primarului în funcție de a ocupa scaunul și pe viitorul mandat, ceea ce este un gest de eleganță pentru un adversar politic și felicitări pentru asta. Mulțumesc. Mergem la județ. Care sunt principalele probleme din județul Bistrița Năsăud, nerezolvate până acum, și pentru a vă lăsa să vă faceți lista, să vă adunați gândurile, aș vrea să le spun o știre telespectatorilor. Știrea este de săptămâna trecută.
Consiliul Județean Bihor a semnat săptămâna trecută contractul de finanțare, atenție, din fonduri europene, ceea ce este foarte dificil, din fonduri europene, 16 milioane de euro, pentru realizarea 115 km de rețele locale de gaze naturale. Asta însemnând 3300 de branșamente pentru gospodării din 5 comune care nu au mai avut până acum acces la gaze naturale. Și începem cu întrebarea asta și vom continua cu alte subiecte pe care dumneavoastră le considerați relevante pentru ce nu s-a făcut în județul Bistrița-Năsăud. Cum comentați lipsa de activitate din județul nostru pe sectorul gazelor naturale, unde foarte multe localități încă nu au fost racordate la gaze și, grosomodo, poate cu excepția zonei Năsăud, cam trăim cu ce ne-a lăsat Ceaușescu? Țara este condusă de PSD, principal actor politic acum, și când e vorba de investiții, asta e partidul cel mai slab ca performanță. Consiliul Județean Bistrița-Năsăud a avut multe proiecte pe care le-a continuat de pe vremea președintelui Liviu Rusu, inclusiv proiectul de master plan pe apă și canal, care putea fi terminat de mult, dar după ce a venit domnul Radu Moldovan, a schimbat niște condiții acolo și după aia s-a împiedicat de tot și și-a rupt și a spart și capul când a căzut în proiectul respectiv. A fost cel mai important proiect pe care l-a avut județul. Vorbind, ca să nu se înțeleagă. Da. Cel mai important proiect pe care l-a avut județul nostru, 242 de milioane de euro, pe care l-a făcut ZOB. Deci master planul de apă canal, dacă în 12 ani de zile n-a fost în stare să-l facă, eu dacă eram președinte îl făceam în 5 ani. În 12 ani de zile n-a fost în stare să-l facă. Celelalte proiecte efectiv pălesc în fața acestui proiect, care era cel mai important pentru județ. Sunt importante drumurile județene, vedem acum în ce măsură au fost făcute și care e calitatea lor, că o parte au început să cam cedeze și calitatea lor lasă de dorit. Nu a avut nicio relație corectă cu constructorii. Noi avem niște constructori foarte buni, dar modul în care au fost tratați de către președintele Radu Moldovan a fost nerezonabil. Avem niște companii extraordinare care știu să facă lucrări publice și le știm cu toții. E Dimex, MIS Group, Îndemânarea, CML-ul, companii care lucrează bine, care fac servicii de calitate, dar relația contractuală dintre ei și Consiliul Județean nu a fost cea corectă. Au fost tratați de sus, au fost tratați cu superioritate. Domnul Radu Moldovan, dintr-un exces din ăsta de megalomanie, a început să se comporte ca un grof și rezultatele s-au văzut că lucrurile nu au mers pe varianta cea mai eficientă pentru județ. Îmi fac datoria de moderator și realizator și îl invit pe domnul președinte Radu Moldovan să contrazică sau să ia atitudine cu privire la afirmațiile invitatului meu, pentru că așa este corect. Și cum vedeți, problema majoră, până la urmă, de sărăcie energetică a jumătate din județul acesta de a nu fi încă conectat la gaze naturale și, deși am avut persoane implicate și avem persoane care au fost implicate direct, am avut un ADI de gaze și doamna Sesarman este acum secretar de stat pe Ministerul Dezvoltării. Până la ora actuală, la 30 de ani de Revoluție, încă nu s-a găsit o soluție pentru Valea Someșului și Valea Bârgăului, astfel încât oamenii care totuși sunt la o anumită vârstă și au anumite probleme fizice să scape de chinul lemnelor de foc. E exact ca și povestea cu Autostrada Nordului, care se tot face, dar nu o să se facă de grabă. Așa și cu magistrala de gaze, care nu știau pe unde să o aducă, dacă să o aducă din sud sau să o aducă din Suceava, din nord. Și în contextul în care banii pentru investiții sunt din ce în ce mai puțini la nivel național, PSD-ul are alte priorități când e vorba de bani. Uite că alții pot. Acum, Consiliul Județean Bihor poate.
E altă administrație acolo, domnul Bolojan discută pe alt nivel, dânsul e un expert în investiții, ar fi un exemplu de urmat pentru toți președinții de CJ din țara asta. Domnule senator, mai avem puțin timp, vreo 5 minute, din păcate timpul niciodată nu este prietenul nostru și aș încheia cu două întrebări incomode, deși se pare că sunteți un partener de emisiune redutabil. Care este poziția dumneavoastră în contextul de, la ora actuală, membru AUR, vis-a-vis de războiul din Ucraina, de refugiații ucrainieni și care este adevărata poziționare a AUR în contextul geopolitic internațional? Țineți cu americanii, țineți cu rușii, sunteți pro-UE, sunteți pentru ro-exit, lămuriți-ne. Partidul AUR este pro-UE, este pro-NATO, este pro-Statele Unite. Diversiunile pe care le-au făcut adversarii noștri politici într-un mod neelegant, ca am fi putiniști sau cine știe ce agenți străini care țin cu rușii, nu au nici măcar un gram de adevăr. AUR nu e un partid extremist, AUR e un partid deschis, viitorul României este în Uniunea Europeană, viitorul României și protecția României și securitatea României e NATO. Niciodată nu s-a pus problema să ținem cu rușii. Ucraina a fost invadată într-un mod incorect. Sper ca Ucraina sprijinită de restul globului și finanțată să reușească să câștige acest război. Din păcate s-a întins foarte mult și după 2 ani de zile sunt 600.000 de morți și se pare că acolo se bate pasul pe loc. Se pare că războiul va continua și deja devine vitală integrarea României în spațiul funcțional al Uniunii Europene, pentru că suntem deja în UE, dar se pare că toată această grabă din ultimul timp de a construi autostrăzi și de a accelera puțin integrarea deplină a României în spațiul european are legătură și cu prelungirea războiului din Ucraina, pentru că se pare că, din păcate, lucrurile nu se vor termina atât de rapid acolo și vor muri în continuare. Și trebuie să se facă foarte multe investiții pe sistem de apărare și atunci există mai puține resurse financiare pentru altfel de investiții, autostrăzi și așa mai departe. Cum comentați toată această epopee de admitere a României în spațiul Schengen, această jumătate de măsură cu admiterea doar pe partea aeriană și maritimă și, până la urmă, întrebarea mea este cine este de vină pentru toate aceste eșecuri diplomatice? De vină este guvernarea din ultimii ani, PSD-PNL, care nu a adus credibilitate României în fața Uniunii Europene. Schengen pe maritim și pe aerian nu înseamnă absolut nimic. Pentru că vapoarele când pleacă din port, și eu știu chestia asta că am fost și marinar un an de zile, în 92 am fost ofițer de marină când am terminat facultatea, vapoarele când pleacă din port se duc până la destinație fără să fie vămuite de fiecare dată când trec din apele teritoriale ale unui stat în apele teritoriale ale următorului stat de pe hartă. Deci Schengen aerian și Schengen maritim sunt praf în ochii românilor, acest praf care să ascundă incompetența actualei guvernări. S-au rugat de austrieci, haideți să facem o convenție, să avem cu ce să mergem în fața electoratului în 2024, că avem o groază de alegeri. Și austriecii au zis, ok, atunci Schengen în aer și Schengen pe apă, care oricum nu contează, dar să spuneți și voi că ați intrat în Schengen. N-am intrat deloc în Schengen, e un praf în ochii românilor ca să primească totuși niște voturi în alegeri PSD și PNL. Un pronostic? Ce credeți? Vom intra în Schengen în următorul an? Sau se va... În 2024 nu. Sau se va dovedi corect afirmația președintelui de la PMP, Eugen Toma, care a spus că dacă nu vom primi o decizie de admitere și pe terestru în 2024, atunci în 2025 nu se va întâmpla nimic și trebuie să mai așteptăm.
Ce părere aveți? Eu cred că noua guvernare care va avea aur și premier și președinte în decembrie 2024 va reuși să ducă România în Schengen în primăvara lui 2025. Dar fără Roexit nu vă propuneți așa ceva sub nicio formă? Nu s-a discutat nici măcar în glumă. Ca să lămurim nici măcar în glumă nu s-a discutat în aur despre așa ceva. Doamne senator, vă mulțumesc pentru amabilitate și pentru prezența dumneavoastră în această seară. Vă doresc succes pe toate fronturile, pentru că veți avea nevoie, va fi un an foarte greu cu foarte multe bătălii și tot ce ne așteaptă. Suntem pregătiți și optimiști. Să rămânem toți sănătoși, să ne conservăm sănătatea mentală. Și multă sănătate tuturor. Mulțumim încă o dată și pentru telespectatori la finalul fiecare emisiuni genericul de final, pentru că vă spunem ce ne așteaptă, generic. În ultimele minute ale emisiunii vă vom spune ce urmează să se întâmple în viața noastră, care sunt știrile care ne vor impacta viețile în perioada următoare. Conform unei știri exclusive Economedia, începând cu data de 11 ianuarie, se vor scumpi țigările. Este anticipat ca minim un producător să scumpească țigările cu valori între 1 leu și 2 lei, urmând ca din 15 ianuarie și ceilalți producători care domină piața românească să scumpească și ei țigările. Deci pentru toți cei care au acest viciu, din păcate vă dau o veste proastă, țigările se vor scumpi încă de săptămâna viitoare. Încă o veste proastă, conform măsurilor care fac parte din calendarul de aderare la Schengen cu frontierele terestre, se vor înăspri controalele la vamă pe trecerile clasice, adică tot ceea ce înseamnă trecerile dinspre Grecia, dinspre Bulgaria și în România spre Ungaria, respectiv granița cu Bulgaria, se vor înăspri controalele. Asta este o veste foarte proastă, pentru că se vor prelungi timpii de așteptare cel puțin în următorul an, ca să dăm dovadă că suntem cuminți și că respectăm ceea ce ne-au cerut austriecii punctual pentru a fi primiți în Schengen și pe frontierele terestre. Trecem la o altă știre, există discuții serioase, sunt știri aproape confirmate de către premierul Marcel Ciolacu, cum că anul acesta încep discuțiile politice pentru trecerea la impozitarea progresivă. Se va aborda unul din scenariile propuse de Banca Mondială, vor exista praguri de deductibilități în funcție de veniturile românilor și, din păcate, vom asista cel mai probabil din 2025, inclusiv la creșterea impozitului pe dividende până la 16%. De asemenea, în perioada următoare, România trebuie să trimită 3 cereri de plată pe PNRR către Uniunea Europeană, una dintre ele fiind restantă din 2023. Din păcate, avem foarte multe întârzieri pe jaloanele din PNRR. Legea salarizării unitare, care trebuia să intre în vigoare de la 1 ianuarie 2024, încă nu este nici pe hârtie, s-ar putea să ne coste foarte scump. Și înainte să vă dau cea mai importantă știre a serii, vă spun doar faptul că în această seară, conform unei investigații Hot News, s-a aflat faptul că subvenționarea gazelor naturale și a energiei electrice în România s-ar putea să ne coste destul de mult, pentru că guvernanții noștri au uitat să notifice Comisia Europeană și această măsură nu a fost aprobată de către Comisia Europeană. Există chiar posibilitatea ca statul român să fie nevoit în perioada următoare să anuleze această măsură de subvenționare și să înceapă demersuri pentru recuperarea sumelor, pentru că atât Comisia Europeană cât și celelalte foruri europene au răspuns celor de la Hot News că nu au primit niciun fel de notificare oficială din partea statului român, ceea ce este destul de grav. Sperăm să nu se întâmple acele lucruri de care am pomenit. Iar cea mai importantă știre a săptămânii este faptul că vine iarna, stimați telespectatori. Începând cu această seară vom trece la calendar de iarnă veritabil. Aveți grijă, încep temperaturile negative, încep temperaturile cu minus,
aveți grijă ce lăsați pe afară, aveți grijă că nu lăsați geamurile deschise, pentru că nu e de glumă, un ciclon cu aer polar s-a stabilizat deasupra României și cel puțin pentru următoarele 7 zile vom avea de luptat cu baba iarnă. Aceasta a fost emisiunea din seara zilei de 8 ianuarie, prima din acest an, Politica Batovina. Vom încerca să fim alături de noastră în fiecare săptămână cu un nou invitat, cu noi știri, cu tot ceea ce este relevant pentru viața noastră a tuturor. Eu vă doresc tuturor o seară plăcută și vă aștept lunea viitoare începând cu ora 19 la ASTV Bistrița. Construiește cu specialiștii de la Frasinul. La Frasinul găsești soluția ideală pentru proiectele tale. Construcții de drumuri și poduri, construcții civile și industriale, construcții hidrotehnice, lucrări de apă și canal. Experiența și profesionalismul de la Frasinul garantează calitate și durabilitate. Filmări și foto la anunț, botezuri sau alte evenimente. Faceți-vă din timp o rezervare pentru aceste servicii profesionale la telefon 0745 881 624. Tot aici vă puteți transfera amintirile filmate pe orice tip de videocasetă, direct pe DVD sau pe USB memory stick.